Alarmă de incendiu în această dimineață la un bloc pe strada Unirii din Constanța. Pompierii de la ISU au intervenit cu 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă, un echipaj smurd, o motocicletă și o autoscară. Alarma a pornit datorită lucrărilor care se efectuau în camera tehnică, lucrări de zugrăveală. Nu au fost puse în pericol mobilierul și nici viețile oamenilor. De astăzi, parcul auto al Inspectoratului General pentru Situații de Urgență a fost completat cu 4 autospeciale de asigurare suport radio, achiziționate prin proiectul Viziune 2020.